orașul Chișinău a apărut o locație nouă care oferă posibilitatea de a petrece timpul în aer liber. Suntem într-un scuar care a fost proiectat și realizat de către o echipă de profesioniști care astăzi ne povestește despre cum e să realizezi o lucrare de asemenea amploare în termeni restrânși. Suntem în zona verde. Ce sădești, aceea crești, spune o veche zicală. Ne stă în fire să așteptăm ca cineva să ne măture în fața blocului, să ne curețe grădina din curte și să ne creeze confortul necesar. Așteptăm de la administrația publică locală să construiască zone de agrement, să paveze trotuare și să își onoreze obligațiunile. În timp ce așteptările ne sunt alimentate doar cu promisiuni, unii creează, dezvoltă și cresc proiecte frumoase din contul lor, investind în binele comun. Pe harta punctelor atractive din capitală a apărut un parc nou. Este cam greu să-ți imaginezi un parc fără gazon, dar în cazul de față, iarba a fost transplantată în formă de rulouri crescute în prealabil. Gazonul este un punct de atracție minunat care nu te lasă indiferent. Vrei să-ți lași încălțămintea și să mergi desculți pe iarba care se întinde pe toată suprafața parcului. Unii aleg chiar și să muncească afară, luând cu sine o păturică și un laptop. De ce nu? Spunem noi! Gazonul este crescut aici la noi în Moldova. Este o echipă care se ocupă cu creșterea rulourilor de gazon și respectiv este adus de aici de pe loc. Este un gazon de o calitate bună pentru a se prinde, au avut nevoie de 2 săptămâni, respectiv deja avem aproximativ 3 luni de zile după iarnă de când îl întreținem. Pentru a obține rezultatul dorit, mai întâi, terenul se curăță de pietre, deșeuri vegetale, rădăcini și uscături. După instalarea sistemului de irigare, se plantează gazonul. Sunt incluse structuri geoplastice în formă de movilițe, la realizarea cărora se folosește doar sol. Formațiunile specifice îmbunătățesc considerabil aspectul. Se ține cont însăși de înălțimile care sunt date de proiectant. Aici, în zona asta, mai avem careva dificultăți din considerentul că sunt plantați arborii mari și pentru ca ei să fie menținuți, sunt montate aceste tije de susținere într-o perioadă de 3 ani ca să mențină plantele. La creșterea gazonului sub coroana copacilor se ține cont de mai multe circumstanțe decât ne-am putea închipui. La montarea gazonului se iau în calcul zonele de umbră, zonele însorite, zonele de semi-umbră, ceea ce se ia în calcul și la montarea plantelor. Respectiv, în baza proiectului care s-a format, se montează gazonul care este necesar în acea zonă separată.